Bună ziua! Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi aș dori să vă prezint lumânări de Crăciun făcute din ceară de soia și o să le fac cu o esență esențială de ulei esențial de portocală. Pentru început o să vă arăt cum le fac, cum le măsor și cum le decorez. Ca și containere am ales niște containere roșii care le-am găsit pe Amazon. O să pun linkul în descripție. Sunt micuțe și un container alb simplu, pentru că decorațiile care le fac pentru lumânări o să fie diferite. O să încep să vă arăt cum măsor ceara. Ca și regulă generală, indiferent ce lumânare faceți, cantitatea de ceară ce aveți nevoie pentru indiferent ce container este de 2 ori volumul containerului. Și o să vă arăt. Iau de 2 ori, îl umplu cu ceară. Ceara care o folosesc este ceara numărul 666, ceară de soia. Vreau să specific acest număr 666 pentru că sunt mai multe tipuri de ceară de soia, dacă căutați pe internet. De ce prefer această ceară de soia? Pentru că în momentul în care se solidifică ceara, suprafața rămâne uniformă și clină. Și se lucrează foarte ușor. Deci, cum ați văzut, am pus de 2 ori volumul acestui container, dar pentru că am 2 o să pun de 4 ori. O să mă mai măsur încă o dată. Ceara o puteți topi într-un container Bemaren sau în aparatul care l-am găsit eu, care e specific pentru ceară, nici nu știu cum să-i spun, încălzitor de ceară, îl pui la priză, se încălzește. Eu fac de multe ori lumânări și pe comandă câteodată, altădată pentru prieteni și e mult mai confortabil să lucrez cu unul din ăsta decât tot timpul să iei oala, să o pui în aburi, să aștepți până se topește. Dacă în zona dumneavoastră există așa ceva, cumpărați-l, că este o investiție bună, mai ales dacă faceți multe lumânări. Acum iau de 2 ori cantitatea la containerul mare. Am măsurat ceara și o să pun ceara la încălzit. Revin după ce ceara s-a topit. Până se încălzește ceara, o să fixez fitilele și după aceea o să vă arăt cum le decorez. Insist foarte mult pe felul de ceară care o să alegeți când lucrați, pentru că ceara cu care lucrați vă ajută foarte mult să aveți lumânări de calitate. Pentru pentru recipientul ăsta folosesc un fitil normal, iar pentru recipientele mici am găsit într-un magazin special niște fitile mai mici, care prefer să le folosesc. Dacă nu aveți fitile așa de mici, nu e nicio problemă, că puteți folosi un fitil mai lung și îl tăiați. Deci nu văd nicio problemă. Doar ca să știți, dacă găsiți și aveți recipientele, le utilizați. Eu le-am găsit, le-am cumpărat mai de mult și acum e timpul să le folosesc. Perfect, am aranjat. Ce o să fac acum? Iau câteva minute și revin pentru că încă ceara nu s-a încălzit. Bule de aer. Bună ziua, am revenit. Ceara are 130 de grade Fahrenheit sau 82 Celsius. La această temperatură voi turna uleiul esențial. De ce insist pe această temperatură 82 de grade Celsius sau 180 Fahrenheit? Pentru că la această temperatură a cerii, dacă pun uleiul esențial își păstrează mai bine calitățile, iar lumânarea are un miros foarte puternic. Pentru că este Crăciun, folosesc un ulei esențial de portocală dulce, miroase foarte bine, o să vă-l și arăt. L-am cumpărat de pe Amazon, ok?
cred că se găsește, dar de fapt puteți utiliza orice ulei esențial. Uleiul esențial care îl pun în ceară este de obicei 10% din cantitatea de ceară folosită. Pentru cele 3 recipiente am cântărit, am avut 330 de grame de ceară și am adăugat 33 de grame de ulei esențial. Amestec uleiul esențial acum la ceară 1-2 minute, după care las ceara să se răcească până la 130 de grade. O să vă explic de ce folosesc acest procedeu. După ce ceara se răcește la 130 de grade, în momentul în care o torn în pahare, este mult mai clară. Este bine să rețineți această temperatură 130 de grade. Eu o las să scadă, că e la 180, cam ia 10-15 minute până se răcește și revin în momentul în care torn în pahare și o să vedeți cum le decorez. Nu-i mult timp, dar ia diferite etape. Ok, ne revedem în câteva minute. Temperatura a ajuns la 130 de grade, iar acum torn ceara. Perfect. Am terminat. Fixez acum fitilul și le las să se solidifice. O să revin mai târziu să vă arăt cum le decorez. Perfect. Le las așa și o să vin după, nu știu, probabil o oră și ceva, când sunt aproape solidificate, ca să le decorez vă arăt cu ce. Imediat. Și vreau să vă arăt ceva. Între timp am mai pus niște ceară într-un format de steluță ca să fac alte lumânări. O să vă arăt. Ceara așa arată după jumătate de oră, nu e solidificată, dar în lumânarea asta mare vreau să vă arăt ce fac. Pentru decorație, pentru că este Crăciun, am luat 2 batoane de scorțișoară și o să le pun într-o parte ca să stea. Le pun așa într-o parte, le-am dus până jos. Și vin și decorez lumânarea cu steluțe de anason, cred că așa se zice, și cu ișoare. Deci astea sunt decorațiile de noi. Le fac acum pentru că suprafața de sus este un pic moale, deci ele se vor prinde bine. O să iau din astea mai micuțe. Sper să și găsesc. Iar aici voi pune una mai mare. Și le las să continue să se solidifice și voi pune și cuișoare. Cum am spus, este Crăciun. Ideal este să puneți și portocale, dacă aveți uscate, o feliuță de decor.
Eu nu am, așa că o să decorez numai cu cuișoare. Astea micuțe s-au și întărit aproape. Încă una. Și le mai las un pic să se solidifice. Să încerc să pun și aici un pic. Dacă nu, o să le pun când e chiar solidificat, că deasupra la asta încă este un pic transparentă. Sper să iasă cât de cât bine. Nu știu dacă vă place, dar eu le ador. Pentru mine Crăciunul arată foarte rustic și în același timp arată foarte festiv, după mine. Acum, depinde de ce vreți. Puteți să decorați, mai puteți pune conuri. Am niște conuri. O să vă arăt un alt proiect cum colorăm conurile cu ceară. Dar pentru moment, totuși acolo a fost prea moale. O să vedem cum iese. M-am murdărit un pic. Și să sperăm că arată bine. Revin mai târziu. Să fie sigur solidificate, să vă arăt finalul. Nu? Deocamdată le lăsăm. Vă arăt așa. Cum arată, încă nu sunt făcute. Sper că se văd. Și nu vreau să le mișc prea tare. Așa se arată bine. Simplu și drăguț. Perfect. Revin peste vreo jumătate de oră să vă arăt finalul. Am revenit, a trecut o oră, deja s-au solidificat lumânările. Între timp am mai pus lumânări, am mai pus ceară, nu lumânări, am mai pus ceară în forme de steluță, pentru că oricum este Crăciunul. O să le scot împreună cu dumneavoastră și o să vă arăt cum pun fitilul. Arată foarte frumos. Ele vor fi niște lumânări simple, care se pot da tot ca și cadou. Asta e a doua. Dar se vor aprinde separat și sunt pe tăviță sau le puteți folosi într-o lampă de uleiuri esențiale, în care în loc să puneți ulei esențial puteți pune ceară ca să se topească. Asta este steluța, o să iau o scobitoare, fi chiar în mijloc, o trec dincolo. Și după aceea iau fitilul și îl bag aici, îl împing înainte, îl trag, pun aici, imediat o să-l tai, le pun pe amândouă. Găsesc că e drăguț când ai un cadou. Asta s-a rupt. Asta este. Trecem la următoare. Nu știu de ce s-a rupt. Se mai întâmplă. Poate am apăsat eu prea tare. Poate trebuie să apăs mai încet. Nu se mai întâmplă. O recuperăm. O topim și o recuperăm după aceea. Tragem încet. Perfect. Și asta le avem așa. Le putem pune să ardă în felul ăsta. Acum desfac lumânările ca să tai fitilul. Vedeți? Astea au ieșit perfecte. Asta pentru că am împins, am pus prea repede, dar o să vă arăt de ce nu este bine. Tai fitilul. Tai fitilul. Perfect. Cred că le-am pus prea repede. Asta e. Vi le arăt cum arată. Eu zic că sunt drăguțe. Miroase a oranj. Ce poate să arate mai frumos de Crăciun decât
miros de portocale, cuișoare, anason. Punem capacul și cadoul este gata, unul dintre ele. Acum vă arăt ăsta, care e un pic mai deosebit. Nu-i perfect aici, dar știu de ce. Dacă lucrați acasă, așteptați un pic să se solidifice zona de sus. Pe mine personal nu mă deranjează, că spun că e rustic. Și ca să o fac și mai rustică, leg niște sfoară de cânepă în jurul paharului. Ca să arate foarte rustic. Pentru un Crăciun rustic. Că tai de tot. Așa. Deci, așa arată varianta finală. Lumânare și capac. Punem capacul și ok. Deci asta este proiectul de astăzi, iar la astea 3, care se pot pune așa, se pot pune chiar pe un sfeșnic să ardă. Le tai și lor fitilul. Ori le puneți să ardă așa, într-o farfurioară, steluțe de iarnă, sau pe un sfeșnic, cred că arată bine, dar un sfeșnic trebuie să fie mare. Acesta a fost proiectul de astăzi. Sper că v-a plăcut. 3 lumânări de Crăciun, le puteți face cadou. Puneți lângă un săpun sau adăugați o ciocolată și cred că toată lumea va fi fericită să primească o lumânare de Crăciun care miroase a portocale, cuișoare și anason când încep să ardă. Mulțumesc mult pentru astăzi și ne întâlnim la următoarea creație de lumânări.